Ce tare miroase! Se simte mirosul de hamei, nu? De malț. Deci bere fără alcool nu e bere. Și este într-adevăr bijuteria acestui oraș. Portul popular a fiecărei regiuni, așa-i? Ai, nu pot să cred! Uite-te ștrufii! Domnule, ce din ștrufi! Bună dimineața! Am ajuns la fabrica Berii Cichișor și urmează să intrăm să cumpărăm bilete pentru vizitarea fabricii și să avem un tur ghidat cel mai probabil. O să vă lăsăm detalii legate de prețurile pentru bilete și sperăm să avem o prezentare cât mai frumoasă. Haideți să vedem! Aici e toaletă. Și asta e camera de lucru. Și aici pe autopul astea sunt niște informații despre fabrică. Și după asta mergem la degustarea ingrediențelor. Ok. Deci acolo e intrare. Și acolo zic procesul fabricării berii. Ok. Da. Teritoriul a fost cumpărat în anul 2013 și prima secție de fierbere s-a închis porțile în anul 2014. Și în zilele noastre asta tot e activ, dar aici noi facem berile fructate. Asta cu zmeură, afine, chili și ghimbir și cu miere. Dar astăzi nu avem degustare. În regulă. Nu e nicio problemă. Da. Și berile cele mai clasice sunt făcute acolo la secție de fierbere cel mai mare. Și de ce a ales proprietarul acest teritoriu pentru fabrică de bere? Răspunsul e foarte simplu, pentru că apa în zona Ciuc are o calitate foarte bună și avem mai mare cantitate. Și în curte avem 5 fântâni arteziene și fiecare zi folosim apa aceasta pentru berile. Și suntem o manufactură, pentru că avem o lege care a fost scrisă în anul 1540 și scrie că legea bavareză de purității a berii, da? Și scrie că berea adevărată e făcut doar din 3 ingrediențe, deci apa, malț și hamei. Apa e aici, în teritoriu, și hameiul e cumpărat din Slovacia. Noi folosim 4 sortimente din malț. Și hameiul e cumpărat lângă Sighișoara și noi folosim floarea lui hameiu, care e presat în forma ca un pelet. E o ingrediență foarte amară, asta e condimentul berilor. Iar albă a fost în laboratorul fabrică de spirit. Și da, suntem o manufactură și facem berile artizanale pentru că noi nu folosim pasteurizație, nu folosim conservanți și enzime pentru berile. Iar procedura de de fermentare la fabrica noastră, Cichișor, e foarte lungă. Berile industriale, aproximativ 8 zile și bere e la piață, dar la noastră timpul acesta e foarte lungă. Berile clasice sunt în tancurile de fermentare aproximativ 30 de zile. Ce tare miroase! Se simte mirosul de hamei, nu? De malț. Marțurile cele mai clasice sunt astea două, deci Pilsner și Münchener. Din astea, noi folosim restul berilor, iar malțul caramel are un gust foarte delicios. Din asta e făcut berea Silver și malțul aceasta dau pentru bere Silver o spumă mai mătăsoasă și mai cremoasă. Deci berea aceasta are o textură mai cremoasă. Da. Asta e malțul prăjit sau ciocolată, care are un gust ca boabea de cafea și din asta e făcut bere. Și ce am degustat jos, practic. Da. Și asta e hameiul și asta e condimentul berilor. E foarte amară și în calitate mică e ca Viagra și în calitate mare e ca furazolidon. Dar puteți să gustați dacă vreți. Asta e cel mai bun și cel mai delicioasă. Pentru că aici avem 4 silozuri în care ținem malțul, care în primul rând ajunge la moara, unde se macină, unde moara se asta macină. Asta e moara. Da? Și tot malț ajuns la primul cazanul de plămădire, unde adăugăm niște apă pentru acest
malț măcinat și se începe procedura de fierbere, care durează în acest cazan aproximativ 3 ore. Și după asta, tot cu lichid, ajuns la cazanul a doua, unde avem un sistem de filtrare. Aici ne rămâne o substanță uscată, numită borhot, pentru care a ajuns la fermele din zonă. Borhotul, da. Da. Și noi folosim mustul berilor, care e un lichid ca un ceai, un pic dulce. Și tot lichid ajuns la cazanul a treia, unde adăugăm niște hamei pentru acest lichid. Noi folosim aproximativ 2 kg hamei pentru 2000 de litri mus de bere. Și tot aici avem un sistem de fierbere. Și după asta tot lichid ajuns la cazanul a patra, unde temperatura e mai joasă, 12 Celsius, pentru că la următorul secție adăugăm niște drojdie pentru acest lichid, care e un pic dulce agamărul. Și aici nu conține alcool. Și nici nu picăm de control și colegii mei aici lucrează 3 schimburi fiecare zi. Și controlează tot aici. Aici se strâng sticlele. Și asta e secție unde amestecăm niște drojdie pentru acest lichid cu primul mașină și e interesant că noi refolosim acest drojdie 7 ori. De 7 ori? Da, pentru că la sfârșitul de fermentare, mulțumesc, tot drojdie ajunge la la bază tancurilor și noi se depune, practic, da. Și acolo avem un sistem de curățare, se numește CIP, care după fiecare proces merge și curăță tot de tot. Foarte tare. Sincer să fiu, n-am fost niciodată până acum într-o fabrică de bere, nu sunt băutoare de bere, dar soțul meu este. Da? Lui îi place berea și sunt fascinată de ceea ce văd, deci e chiar interesant. Și mai ales procesul pe care îl aveți voi este mult mai natural, ca să zic așa. Da. Avem 12 tancuri de fermentare și fiecare tank e 32.000 de litri. Și m-am zis că timpul de fermentare e foarte lungă la citrișori. Berile clasice sunt tancurile de fermentare 30 de zile, iar brună 40 și bere gold 70 de zile. Și din cauza aceasta, acest bere are un gust mai bogată și mai intensă. Și avem două tipuri de bere în tancuri. Distanța între aceste două e temperatura de fermentare și tipul drojdiei. Una numită categoria Ale și avem o singură bere care are fermentare înaltă. Deci aici drojdie merge sus, da, se ridică. Și aici nu refolosim acest drojdie, iar temperatura de fermentare aici e mai mare, între 15 și 12 Celsius. Și avem o singură bere, se numește IPA, care fermentează înaltă. Sunt în hârtie roșu. Da. Și restul berilor sunt în categoria lager. Și categoria lager fermentează la temperatura mai joasă, între 7 și 15 Celsius, iar aici drojdie e refolosit. Am înțeles. Aici a fost o secție de închiriere, dar în zilele noastre doar ca un depozit. Ca un depozit folosiți acum. Ce capacitate au acestea? Tancurile astea? 32.000 de litri. 32.000 de litri? Da. Wow! Fiecare! Ajuns la secție de filtrare și filtrarea e modul care dau termen de valabilitate pentru berile noastre, pentru că noi nu folosim conservanți și noi filtrăm tot drojdie și tot bacterice din berile. Și prima mașină e o centrifugă, a doua e o bentonită care e aici și a treia e în cealaltă cameră. Da. Se numește
filtrare micromembrană care filtrează tot bacterice. Iar berile nefiltrate din tancurile de fermentare direct ajuns la secție de îmbuteliere și din cauza aceasta termen de valabilitate e foarte scurtă, aproximativ o lună și fiecare bere care e nefiltrată sunt în hârtie. Deci asta e diferența, dacă vedeți în magazin că... Am observat și jos, în frigider. Da. Și aici e secție de îmbutelieră și noi avem 4 tipuri de îmbuteliere. Una în butoi, a doua în doză, cel mai mică este îmbutelieră în PET. Da. Și avem o singură bere, Secuiesc, care e umplat în PET. Un PET, am înțeles. Și cel mai mare e secție de îmbuteliere în sticlă. Astea sunt toate sortimentele pe care le aveți. Facem 13 tipuri de bere și plus berile nefiltrate. Berile cele mai clasice sunt astea două. Chichi clasică și Secuiesc. Dar Secuiesc e mai amară pentru că aici noi folosim 9 kg hamei pentru 2000 de litru mus de bere. Și asta e umplat în PET. În PET, da. Iar asta Silver și Gold sunt în categoria premie. Silver fermentează 35 de zile din malțul caramel și asta are o spumă mai mătăsoasă și o textură mai cremoasă. Iar Gold fermentează 70 de zile și asta are acest gust foarte tare și foarte bun. Iar berea brună fermentează 40 de zile, avem tot filtrat și nefiltrat și Chichi clasică în formă nefiltrată e aici, iar asta e IPA care are fermentare înaltă și unde nu refolosim drojdie și acest bere are un gust foarte intensiv și e între berile blonde și berile brune. Da. Culoarea. Da. Raspberry sau smeură e cel mai slabă pentru că Chichișor nu face bere fără alcool. Deci bere fără alcool nu e bere. Și a fine avem tot și chili și ghimbir, care e un pic picant și avem o bere cu miere. Wow! Și asta e cel mai tare, pentru că noi folosim fiecare an nu știu câte tone miere pentru acest bere și din cauza aceasta acest mus de bere conține mai multe zahăr care fermentează și asta are 9%. Wow! Și fiecare sticlă conține aproximativ 7 linguri miere. N-am înțeles. Da, și e o bere foarte delicioasă. Pușcaș. Pușcaș Ferenc a fost un fotbalist ungurean și respectul lui față de el, în memoria. Dar tot e o bere clasică, dar nu e foarte putere, 45. Deci, la fabrica noastră, berile clasice are 6%. Și avem o bere în serie limitată, 100 de zile, pentru că în anul acesta fabrica are 10 ani și din cauza aceasta am făcut o bere care fermentează 100 de zile. Da, și asta, deci rețeta lui e făcut după rețeta lui Silver și are un gust foarte tare și nu știu cum să traduc. E foarte pronunțat cumva, da, am înțeles. Are un gust foarte caracterizat. Este caracteristic. Da. Și avem o bere nouă, Chicky Light. M-am gândit că facem o bere care e mai slabă, 4% și rețeta lui e făcut după rețeta Chichișor, deci gustul e tot la fel ca Chichișor, dar nu e foarte tare. Dar cu bere 100 de zile nu am export. Aici, deci e locală. Am înțeles. Aici aveam niște floare de hamei pentru decorații. Da, ce tare! Și barul acesta e făcut tot din cale ferată și e 1973 kg. Mama soarelui! Ce tare! Foarte original, mi se pare. Mulțumim frumos!
este una dintre cele mai vizitate obiective din Miercurea Ciuc și urmează să o vizităm și noi pentru că are o istorie destul de bogată și este într-adevăr bijuteria acestui oraș. Muzeul Secuiesc al Ciucului. Aici începem prima dată expozițiile în trecere la timpul. Trecere din viața populară, din toate zilnic. În prima camera este la stână. Avem 4 camere, acolo este ieșirea unde este șura și putem să urcăm sus. Am înțeles. Aici avem practic traiul țărănesc, așa-i? Da. Din secolul XIX și 20. Aici este un pac, nu doamne ceva în afară, sus la stână. Astea sunt cele care se așează pe acoperiș, așa? Da, am înțeles că, da, și am înțeles că este practic e foarte greu de realizat și sunt foarte puțini meșteri în momentul de față care mai realizează, așa? Și de asta e și motivul pentru care s-au scumpit atât de tare. Roca este și aici este tâmplat. Și rocarea așa este că pierde, că acum nu trebuie. Este așa. Numai râncăruțe. Da. Numai acum mașinile nu fac. Măturoiul. Și aici este camera de femei. Țesut. Da. Aici este trecut viața destul. Fusul. Aici se făceau practic covoarele, așa-i? Toate. Foarte frumos. Oh, ce frumoase sunt. Astea sunt, uite, vezi că sunt după localități. Lunca de jos, Lunca de sus. E portul popular a fiecărei regiuni, așa-i? Foarte frumos. Astea sunt originale castelului, așa-i? Da. 400 de ani? Wow! Construcția acestui castel a început în anul 1623 la inițiativa lui Francis Mico, care era un om destul de influent în această regiune, un nobil secuiesc. A fost ridicat pe un teren primit ca donație de la principele Gabriel Bethlen și a servit ca reședința familiei Mico, dar și ca și centru administrativ și de apărare a regiunii. Ca multe alte castele, bineînțeles că a suferit diverse transformări de-a lungul timpului, dar a fost reconstruit și restaurat. Și exact cum ne spunea și ghida noastră, anul trecut tocmai am împlinit 400 de ani. Aici e camera cu documente.
din diferite timpuri. Uite, 1800, 1700, aici avem Biblia din 1626. Cred, adică eu nu știu ungurește, dar cel puțin așa îmi dau seama. Asta e o presă tipografică de la Șundeu Ciuc, reînnoită în secolul al XVIII-lea. Aici avem cărți pentru pelerini. Sunt exponate cu legături ornamentate în tehnica tiparului sec, dar și în tehnica auririi. La fel avem și inclusiv legături din hârtie colorată realizate la șumuleu Ciuc din secolul al XIX-lea. Iar aici avem legături festive. O statuie cu Sfântul Ioan Evanghelistul și aici avem un document eliberat de Episcopul Transilvaniei. Cum le curățau, de fapt, știi? Făceau restaurarea lor, deși atent cu câtă meticulozitate ștergeau. Uite, asta e statuia care e expusă aici. Wow! Ce avem aici pe jos? Și avem drept înainte 7 sări și unde este scaunul roșu, acolo coborăm jos. Jos este în expoziție istoria cetății. Asta e ultima. Aici, practic, e o cameră care explică istoria orașului Miercurea Ciuc și cum a evoluat. Ce frumoase sunt! Uite, sigilele mănăstirii din secolul XVIII și XIX. Aici avem inclusiv coroanele de argint a statuilor Sfânta Ecaterina și Sfânta Barbara din secolul XVII. Aici obiecte muzicale și de olărit și obiecte din bucătărie sau ustensile pe care lumea le folosea în perioada... Uite, aici avem monedele din secolul XIX și 20 care erau folosite în târgurile din Miercurea Ciuc. Ia să vezi dacă le pui prin lupă. Ce port interesant! Așa se îmbrăcau nobili, cred că, pe perioada respectivă. Și aici avem portul. Uai, ce frumoase erau! Și pălăriile lor, robene, deci sunt deosebite, mie îmi plac maxim. Cum lucrau pe vremuri. Mi-aduc aminte că noi am prins încă perioada în care ne reparam papucii la cizmar. Ne schimbau talpa.
România socialistă. Deci nu cred. Șemii Patriei și pionerii. Mi-aduc aminte de perioada aia. Aici avem istoria cetății Mico. Ai văzut astea? Aici avem pipe din secolul al XVIII-lea și al XIX-lea de tip turcesc, maghiar și ce ștanțe interesante au. Foarte interesant. Vase de porțelan. Acolo cred că era un puț, nu? Așa mă gândesc. Uite, asta era Hidvegi Mico Ferenc. Acest nobil. Și aici sunt obiecte din secolul al XVIII-lea, găsite în fântâna pe care am arătat-o mai înainte. Și aici avem camera cu arme. Uite ce un fel de semi-armură. Asta e refăcută, oare? Vai, tu știi ce grea e? Să porți atâtea zale pe tine, atâtea kilograme. Și aici avem o machetă a castelului din secolul al XVIII-lea. Și aici, uite cum erau îmbrăcați grănicerii. Observ că sunt din lână coaptă hainele. Foarte interesant. Ne-am oprit în stațiunea Sovata. Am zis că încheiem vlogul, dar până la urmă am zis că totuși să ne oprim și în stațiunea Sovata, pentru că are loc festivalul Dovleacului în acest weekend. Vedem și noi ce a mai rămas din festival, cred că. Și ne îndreptăm ușor către centrul stațiunii. Am găsit loc de parcare destul de greu, pentru că este plin de turiști în această perioadă, nu doar pentru festival, ci inclusiv pentru stațiune. Noi n-am mai fost în Sovata de ani de zile, așa-i? Iule. Și așa, la prima vedere, mi se pare că foarte multe locuri au fost reamenajate și parcuri și inclusiv hotelurile arată mult mai bine. Aici vara foarte mulți oameni fac baie, tocmai pentru proprietățile pe care le are acest lac. Și fiind foarte sărat, apa te ține la suprafață. Și teoretic nu ai cum să te neci în lacul Ursu. Ce frumos arată restaurantul. Au și terasă. Uite, asta și la terasă acolo. Foarte fain. Zic că au crescut destul de mult stațiunea. Ea și pe vremea, eram să zic, domnului Ceaușescu era destul de renumită. Uite, asta e Lada, iubire? Skoda. Skoda? Mi-a la terasă, frumos. Iau cina. Da, uite ce frumos au realizat acolo. Și în stânga, păi ce ori în stânga, ori în dreapta. Hai, aici, în dreapta, că pe acolo ne întoarcem. Ce drăguț! Hai, dar ce faină! Nu aia. Uite acolo. Ce frumos au realizat.
uite-te, hai încoace. Uite ce frumos. Cât de inventivi au fost oamenii. Foarte tare. Da, ăștia sunt copiii. E clasa 4B. Ce drăguț, foarte fain. Ai, nu pot să cred! Uite-te, ștrumfii! Dovleci din ștrumfi! Ce tare! Ce fain au realizat! Superb! Ce tare! Și aici avem minionii. Ia uite, iubire! Și acum că se lasă seara, mi se pare că sunt și mai deosebite ca și ornament. Și clădirile, hotelurile astea sunt hoteluri, așa-i? Puiule. Astea sunt hoteluri, pensiuni, nu? Sunt foarte impresionante. Sunt așa de multe și nu știi la care să te uiți. Ah, uite ce de frumoasă biserica. Foarte frumoasă. Adevărul că ne eram copii și nouă ne plăcea în perioada asta să facem același lucru după ce asistam cu părinții la culesul. Uai, ce frumoase sunt astea, uite cât de frumos sunt realizate. Nu știu. Mai destul de ferm. Aia cu care vă? Aia cu pisicii. Hai bă, lasă. E frumos asta. N-am putut să rezist. Ce faine sunt. Oh, vă scuzați? Ce superb! Pe buturugi și pe mușchi. Ești impresionant, de-a dreptul. Foarte frumos. Asta e mirosul toamnei. Serios că ăsta e mirosul toamnei. Porumb prăjit, castane prăjite, bostan copt. Doamne, câte minunății aici! Da, ce fain, uite-te! Și asta lumea la o bere, la un mic, la o... Uite, sărmăluțe, au sărmăluțe. Uite ce frumos au realizat inimioara asta, deci este incredibil de frumos. Dragilor, aici se încheie vlogul nostru de astăzi. Trebuie să vă mulțumim că ați fost și astăzi aproape de noi. Ce pot să spun este că Harghita ne-a impresionat într-un mod deosebit, iar toate obiectivele turistice la care noi am fost și le-am vizitat în acest weekend au avut într-adevăr un impact asupra noastră. Ne-a plăcut foarte tare, în special pentru că și vremea a ținut cu noi, dar nu numai asta, oamenii pe care i-am întâlnit au fost atât de calzi și atât de buni și ne-au primit cu brațele deschise în fiecare loc în care am ajuns. Drept urmare,
Drept urmare, vă mulțumim încă o dată și nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja la canalul nostru și vă mulțumim că sunteți aproape de noi. Nu uitați să apăsați și butonul de like și cam atât am avut să vă spunem și să vă arătăm pentru acest weekend. Nu uitați să vă colorați viața cu amintiri plăcute, așa cum încercăm și noi să o facem de atâtea ori. Uite ce frumos zâmbește! V-am pupat!